Tradițiile popoarelor reprezintă o sinteză a experienței pozitive acumulate pe parcursul unor perioade istorice. Ele nu doar se păstrează cu sfințenie, ci sunt utilizate ca o metodă eficientă de educație a tinerii generații. Tradițiile militare joacă un rol foarte important în formarea sentimentelor patriotice. Fiecare popor își are eroii săi care și-au sacrificat viața în numele înaltelor valori ale neamului și sunt un exemplu pentru generația în creștere. În felul acesta se promovează respectul față de trecutul nostru și se educă conștiința civică și dragostea de patrie. Regiunea în care locuim a oferit în toate perioadele istorice condiții propice de trai pentru comunitățile umane. Acestea au știut să folosească potențialul natural al zonei. Clima continentală moderată, solurile bogate și fertile, învelișul vegetal specific, structura lumii faunistice, bogata rețea de ape, larga întindere de păduri cu reale posibilități de utilizare a lemnului și a vânatului, fiind și un refugiu în caz de necesitate. Aici, în cele mai prielnice condiții, strămoșii noștri și-au așezat vetrele. Și astăzi, satele Moldovei sunt pline de case ce poartă amprenta trecutului nostru glorios. Iar în necropole și morminte își dorm somnul de veci apărătorii acestui neam. Săpăturile arheologice oferă o posibilitate excepțională de a ne cunoaște mai bine procesele social-economice, dar și profundele transformări culturale prin care au trecut predecesorii în condiții de luptă permanentă pentru apărarea acestui mereu. Valorile de apărare înălțate până la Traian și după el păstrează până azi arme și piese de echipament ale militarilor și apărătorilor acestui pământ. Colecțiile muzeilor și cele particulare includ o mulțime de exponate ce prezintă un interes substanțial pentru cercetători, printre care vârfuri de săgeți, de lance, topoare, săbii, fragmente de zale, platoșe, coifuri, securi, cuțite, sulițe, baltage, buzdugane, arbalete, iatagane turcești, alebarde, puști vechi, tunuri și alte arme și echipamente cu ajutorul cărora pot fi reconstituite scene de luptă, tactici și procedee utilizate de strămoșii noștri din cele mai vechi timpuri. În casele țăranilor, pe lângă icoane și pomelnice vechi, lăzi de lemn pline cu tot felul de lucruri moștenite de la părinți, bunei și străbunei, mai întâlnește obiecte de anticariat, mobilă, covoare, broderii, obiecte de uz casnic. În fiecare casă există câte o arhivă selectă după preferințele stăpânului. Colecții de fotografii, picturi, decupări din ziare și reviste vechi ce sunt mărturii ale timpului. Totodată se păstrează cu multă grijă documente despre recrutare în armată, fișe despre decorații de război, acte de proprietate pe pământul de care au fost deposedați odată cu înființarea colhozurilor, titluri de avere, documente despre reabilitarea după deportări și cele care au imortalizat momente despre lupta pentru eliberare națională. Un lucru obișnuit în mediul rural este prezența unei mici biblioteci pentru toate vârstele ce cuprinde povești, folclor, cărți de rugăciuni, manuale în diferite domenii și literatură artistică, opere ale clasicilor literaturii românești și universale. Orice carte bine scrisă are o influență educativă asupra cititorului și îl apropie de cele mai înalte valori naționale și idealuri morale. Răsfoind aceste opere literare, manualele, tratatele și cărțile științifice ce tăinuie tezaurul istoric al neamului, devii martor și spectator involuntar la o paradă militară, trecând sub acordurile fanfarei, contemplezi uniformele ostrășești ale predecesorilor noștri.
Neapărat pe o etajeră este etalată cu grijă o fonotecă cu discuri din vinil, mai nou și CD-uri cu melodii de altădată, ritmuri mai moderne și cântece cu caracter patriotic. Chiar și cele mai îndepărtate localități nu au fost ocolite de tehnologiile informaționale. Computerul a devenit de mult o necesitate pentru satele Moldovei. El oferă acces la spațiul informațional, universal și o posibilitate de comunicare cu rudele plecate peste hotarele țării. Pe lângă basmele și poveștile bătrânești în afara orelor de școală, copiii au posibilitatea de a-și testa abilitățile intelectuale în lumea virtuală și practică cu mare plăcere jocurile distractiv-militare. În clipele libere, în curtea casei, îi vezi cu săbii de lemn cum își încearcă puterele ca voinicii și vitejii lui Ștefan cel Mare. Tradiția militară ne descrie profilul eroului neamului cu trăsături și elemente ce constituie caracterul nostru național, cu calități unice ce trebuie transmise din generație în generație. Însă nu fiecărui călător este dat să cunoască adevăratul spirit al conaționalului nostru. Cele mai importante evenimente sunt în sufletul omului nostru, pe care nu și-l deschide în fața oricui. Ca să-l cunoști, trebuie să te deprinzi să înțelegi tăcerea profundă cu tot universul de valori pe care le cuprinde. În casa lui, pe covoarele țărănești, dintotdeauna erau prinse decorații de război și distincții pentru succese în muncă. Unele românești, altele sovietice, la care se adaugă și cele instituite după independență. Ordinul Ștefan cel Mare, cea mai înaltă decorație militară cu care au fost distinși post-mortem majoritatea eroilor căzuți în luptele pentru independența și integritatea teritorială a Republicii Moldova, și vulturul de aur, simbol național al curajului, bărbăției, spiritului de sacrificiu și eroismului, întipărit din cele mai vechi timpuri pe însemnele militare ale neamului nostru. De asemenea, sunt prezente fotografii ale persoanelor civile și în uniformă militară din diferite timpuri. În colț, femeia basarabeană punea de obicei o icoană mai mare, alături de care neapărat erau prezenți sfinții martiri ai creștinității, sfinții militari, la care s-a alăturat, grație canonizării de către Biserica Ortodoxă Română, gloriosul domnitor Ștefan cel Mare și Sfânt. Femeile acestui ținut în toate timpurile impresionau prin hărnicie, cumsecădenie și atașamentul deosebit față de familie. Mereu au împărțit toate greutățile timpurilor alături de bărbați. Petrecându-i în lupte, îi însuflețeau la acțiuni eroice, la întoarcere le tămăduiau rănile și se rugau bunului Dumnezeu pentru sănătatea lor. Din cele mai vechi timpuri și până astăzi, prezența armelor în casa țăranului este un lucru obișnuit transmis prin moștenire, deoarece putea fi ridicat oricând la oaste. Uneori fiind atacat prin surprindere, cu o simplă nuia din codru, lovind iute asemeni mușcăturii de șarpe, îl deposeda pe dușman de arme, după care se avânta în atac. A fost deprins să însușească arta militară pe câmpul de luptă. Așa a fost istoria noastră. Oșteni cu spirit de luptător ce ar fi putut onora orice armată, modești la prima vedere și duri în luptă, preferau să cadă pe câmpul de bătaie decât să pună stăpânire străinii pe sufletele lor. Acești oameni simpli, dar însuflețiți de spiritul național, nu se opreau din atac nici în fața tunurilor inamicului, care acopereau cu foc suprafețe imense pe câmpul de luptă. Deseori acești luptători erau năvăliți din toate părțile. Atunci se retrăgeau în codru sau la munte, de unde reveneau în forță asupra dușmanului. Ei fac parte dintr-un popor care a oprit de nenumărate ori invaziile străine, aici, la hotar, salvând alte popoare ale Europei de la pierzanie.
Folclorul nostru cuprinde multe din aceste evenimente și fapte care sunt redate în legende, balade, cântece despre haiduci și vitejii codreni pe care îi susțineau oamenii și însăși natura care era necruțătoare cu veneticii. Oamenii noștri erau deprinși să lupte în ceață, pe timp noros, la căderea nopții. Se aruncau asupra dușmanului, croind cărări în rândurile lui. În mileniul tehnologiilor informaționale, în satele Moldovei mai găsești căruțe la care sunt înhamați cai nărăvoși, mânați de țărani pentru a-și aduce pâinea în hambare. Copiii, urcați pe cal fără de șa, galopează pe drumurile de țară, trăgându-i de hățuri, ferindu-i din calea unui vehicul modern. Îi percep ca pe niște mesageri ai trecutului nostru. Acest contrast ne amintește despre perioadele zbuciumate când călăreții noștri opreau cu simple scuturi de lozie loviturile năpraznice ale năvălitorilor. Se avântau fulgerător în luptă, sporind viteza cailor pe măsură ce se apropiau de cavalerii străini îmbrăcați în zale de fier, cu cai împodobiți cu fireturi și însemne. Acest galop furios îi îmbărbăta prin ritmul de luptă bătut de copitele cailor. În toiul luptei izbeau puternic dușmanul, manevrând iscusit, străpungeau rândurile inamicului, doborându-i la pământ. Călare pe cal dădeau dovadă de mare precizie, lovând cu lama sabiei. Iscusința de multe ori le-a adus izbândă în luptă, lucru care a impresionat mulți cronicari străini ce scriau despre cinstea, onoarea și demnitatea lor. Din spusele cronicarului maghiar Veranxius, acei țărani sunt atât de neobosiți și iscusiți în arta de a ataca pe inamic, încât cel care n-a văzut cu greu ar putea să creadă. La rândul său, italianul Matei de Murano menționa: toți supușii lui Ștefan cel Mare sunt oameni viteji și oameni de fapte, nu de stat pe saltea, ci de război. La fel și istoricul italian Grațiane menționa despre moldoveni: înfruntă luptele cu atâta îndrăzneală și cu atât dispreț față de dușman și încredere în sine, că adesea nu cu multe oaste au împrăștiat armate întregi ale vecinilor. Pentru a aduce un omagiu strămoșilor și a familiariza societatea cu tezaurul nostru, în ultimii ani se organizează un șir de măsuri pe plan național și internațional. Noaptea muzeilor, Ziua Patrimoniului, consemnarea evenimentelor de importanță majoră cu participarea instituțiilor de învățământ, Muzeului Național de Istorie a Moldovei, ministerilor de profil și societății civile. Unele evenimente culturale sunt consacrate și figurilor proeminente ale istoriei noastre, în mod special lui Ștefan cel Mare și Sfânt. În cadrul unei expoziții organizate de Academia Ștefan cel Mare, în comun acord cu Asociația Obștească Tradiții Militare și Muzeul Național de Istorie a Moldovei, au fost expuse lucrări realizate de meșteri populari, studenți și amatori. Printre exponatele originale au fost prezentate și figurine ale oștenilor din perioada medievală. La finele expoziției, aceste figurine au fost donate cetățenilor care și-au exprimat dorința de a le prinde pe frontonul caselor, fântânei sau cișmele, contribuind în acest mod la renașterea tradițiilor militare ale neamului nostru. Astfel, profilurile luptătorilor neamului au ajuns în diferite localități ale țării: satul Cărpineni, Sângera, iar datorită faptului că expoziția a atras mulți vizitatori din zona de sud a Republicii, o mare parte de exponate a fost solicitată anume de către locuitorii satelor ce se află în apropierea vestiților codri ai Tigheciului: Băiuș, Cociulica, Iargăra, Tigheci. Întâmplător, itinerarul acestor sate a coincis cu cursul albiei secate a râului Tigheci, ce pornea pe timpuri din regiunea satului Băiuș, amintindu-ne de vestiții codreni de Tigheci pe care domnitorul și savantul Dimitrie Cantemir i-a caracterizat într-un mod special în lucrarea sa, Descrierea Moldovei. Figurinile plasate pe frontoanele caselor s-au înscris reușit în peisajul provincial, amintind locuitorilor despre trecutul nostru, despre sfinții militari care au fost eternizați cu arma în mână, despre armatele domnitorilor noștri și despre faptul că locuința țăranului este un tezaur care trebuie păstrat. Pe cât de simple apar în aceste figuri predecesorii noștri,
pe atât de periculoși erau pentru armatele marilor imperii, punând pe fugă ostași și mercenari ce se credeau de neînvins. Nu era atare țăran care să nu fi văzut cel puțin odată moartea aproape sau să nu o fi privit în ochi, dar asta nu i-a oprit niciodată. Este o modestă inițiativă care poate fi preluată de orice doritor, însă în plan național este o acțiune permanentă lansată pentru toți cetățenii noștri care doresc și pot sprijini acest îndemn, contribuind la promovarea renașterii tradițiilor militare și amintind generațiilor în devenire despre mulțimea evenimentelor istorice ce s-au perindat pe acest meleag. Cei care cunosc adevărata noastră istorie trăiesc un sentiment de mândrie pentru neamul din care fac parte de fiecare dată când se înalță tricolorul țării, fie în semn de recunoaștere a meritelor și rezultatelor obținute, fie în semn de respect față de predecesorii noștri. Puterea exemplului lor a însuflețit generațiile următoare la fapte mari. De fiecare dată când se desfășoară acțiuni comemorative, veteranii și rudele depun flori la memorialul Maica Îndurerată, iar militarii defilează în cea mai desăvârșită formă, în semn de profund respect față de sacrificiul adus de ei. Tânăra generație depune jurământul de credință patriei sub drapelele de luptă ale unităților ministerilor de forțe care au participat la acele evenimente. Astăzi, candelele aprinse sunt o răsplată pentru sacrificiul adus în numele independenței și integrității teritoriale a Republicii Moldova. În aceste momente ne amintim cu compasiune despre cei care în fiecare zi și noapte mențineau pozițiile fără a aștepta ajutor de undeva. Cu toate că au cunoscut războiul la o vârstă prea tânără, au devenit ca și strămoșii noștri luptători iscusiți. Fiind recrutați din diferite localități, au reușit să asigure o puternică legătură între subdiviziuni. Se înțelegeau dintr-o singură privire pentru a declanșa un atac simultan. Ei sunt modelul eroului național ce se alătură înaintașilor noștri, pe ale căror fapte eroice trebuie educată tânăra generație. Până la război, fiecare din ei au avut alte visuri și planuri, însă au ajuns să ne privească de pe lespedele de granit cu priviri în care nu mai poți citi tristețea sau suferința. Sunt atât de mulți încât pot forma o întreagă unitate militară ce ar constitui mândria oricărei armate. Sunt de aceeași vârstă cu oștenii lui Ștefan cel Mare. Au luptat și ei pentru aceleași valori. Va veni timpul când și generația în creștere va înscrie pagini de glorie în istoria neamului nostru. Așa este firea noastră. Cetățenii noștri nu uită de faptele lor. De fiecare dată, cu ocazia hramului localității, în toate regiunile se fac servicii divine, se aprind lumânări și se pomenesc toți cei căzuți pe câmpul de luptă cu momente de reculegere. Apoi, cu același prilej, se desfășoară competiții sportive, turniruri ale voinicilor de parcă armele de luptă coboară de pe blazoanele domnești și sunt mânuite de voinicii reali. Satele Moldovei sunt martori ai sărbărilor, în cursul cărora voinicii se întreceau în mânuirea armelor, deseori în prezența domnitorului. Ei sunt urmașii celor care secole la rând au fost nevoiți să-și cizeleze măiestria mânuirii armelor, folosind noi tehnici ce trezeau admirația străinilor. Diversitatea armelor folosite, a modului de a ataca și a se apăra, elementul de surprindere, viteza și mobilitatea permiteau strămoșilor noștri să fie stăpâni pe situație.
În zilele noastre, localnicii își încearcă neapărat puterele în lupta națională trânta și în alte stiluri de luptă modernă inspirate din vechile noastre tradiții. Rădăcinile tradițiilor noastre se scufundă în adâncurile istoriei, iar cele mai frumoase ramuri sunt cu certitudine sărbătorile și obiceiurile. Sub orice formă și cu orice pretext, aceste evenimente ne adună împreună pentru a păstra memoria trecutului curajos, pentru a savura gustul reuniunii limbii strămoșești și a cântecului popular. La șezători, bătrânii le spun povești și legende copiilor despre voinicii și vitejii neamului nostru. Iar în final vin și clipe de veselie, când optimismul, încrederea în ziua de mâine se manifestă prin ritmuri de dans. Și dacă îi urmărești atent cum bat din picior, cum se mișcă cu foc, descoperi în ei același spirit eroic al strămoșilor. Dansul în aceste clipe pentru ei este o competiție. Sunt așa cum i-a văzut savantul și teologul Popovski, care menționa că în sătenii noștri moldoveni au rămas vii și nevătămate cele mai înălțătoare, mai frumoase puteri sufletești ale neamului. O minte ispititoare și fără teamă față de cele mai grele, mai adânci problemele vieții, un devotament nemărgenit până la sacrificiu pentru idei înalte și interese comune, o voință tare care a știut să îndure orice piedici ce îi se puneau în cale.